Everything is in the room? Конечно. Okay. Everybody? Okay. Do you think we can start? Yeah. Are we waiting for others? Please. So, good morning, everyone. Welcome to the press briefing by the OSCE Mission Moldova. On the panel today, we have Mr. Franco Frattini, the OSCE Special Representative for the Transition and Settlement Process, and the head of OSCE Mission to Moldova, Ambassador Michael Scanlan. Bună ziua tuturor, bine ați venit. Acum avem conferință de presă a domnului Franco Frattini, reprezentant special al Președintelui în exercițiu al OSCE pentru procesul de reglementare transnistreană și Șeful Misiunii OSCE Moldova, Ambasadorul Michael Scanlan. So, I will be inviting each of the speakers to first make a statement about the outcomes of the visit of Franco Frattini to Moldova in his capacity as the OSCE Special Representative for the Transnistrean Settlement Process, and afterwards we will take the questions. So the briefing will be made in English, and interpreters will provide the translation. Mai întâi invit reprezentanții să vorbească despre rezultatele vizitei domnului Frattini în Republica Moldova în calitate de reprezentant special al Președintelui OSCE, după care vor urma întrebări din partea voastră. Briefingul va fi susținut în engleză, cu traducerea în alte limbi prin traducere. And following the statement, we will take 4 questions. După discursurile vor urma 4 întrebări. So we will start with the statements, and I kindly ask Mr. Frattini to take the floor. Deci, acum, da, vorbește domnul Frattini. Good morning to everybody. First of all, I would like to tell you, after my visit here in Chișinău and in Tiraspol, I'm more convinced than before that the progress in Transnistria settlement process will continue in a positive way. Bună dimineața, din start vreau să spun că după vizita mea aici la Chișinău și la Tiraspol, eu sunt mai convins ca înainte de vizită că progresul în acest proces va continua. I had important messages while meeting the President of Moldova, the Prime Minister, the Deputy Prime Minister, and the coordinator of the ruling majority, Mr. Plahotniuc. Am auzit mesaje importante în cadrul întâlnirilor mele cu președintele Republicii Moldova, prim-ministrul Republicii Moldova, viceprim-ministrul pentru reintegrare și coordonatorul coaliției majoritare, domnul Plahotniuc. And also, I got positive messages yesterday in Tiraspol in my meeting with the Transnistrian leader and the Transnistria chief negotiator, Mr. Ignatiev. De asemenea, am auzit și mesaje pozitive în cadrul întâlnirilor de la Tiraspol cu liderul transnistrean și cu reprezentantul politic din partea Transnistriei, domnul Vitali Ignatiev. Both in Chișinău and Tiraspol, I got a unity of points of view from all my interlocutors. Și la Chișinău și la Tiraspol eu am auzit o unanimitate a vocilor interlocutorilor mei din fiecare parte. In particular here in Chișinău, despite the ongoing electoral process, I got a message: the process will continue because it is in the interest of our country. În particular aici la Chișinău, în ciuda procesului electoral, am auzit mesajul despre faptul că procesul va continua, deoarece acesta este în interesul țării noastre. I was particularly glad to have another special confirmation of that message from Mr. Plahotniuc, who, as you know, is the leader of the ruling coalition, and he said, despite the possible problem posed by the electoral campaign, we want to get results in this issue. În special, îmi pare bine că am auzit acest lucru de la domnul Plahotniuc, liderul coaliției de guvernare, care a spus, a reiterat că în ciuda posibilor
complicări din cauza campaniei electorale, dorim ca rezultatul să fie unul pozitiv și să fie atins. I've appreciated very much those messages because they are signs that the process is continue on the basis of optimistic potentialities. Am apreciat foarte mult aceste mesaje, deoarece sunt serios ca niște semnale că acest proces va continua și în spiritul optimismului, potențialului, optimism direcționat spre potențial. Some of the agreements reached in Vienna last year have been already implemented partially or totally. Unele acorduri care au fost semnate la Viena, din protocolul de la Viena, deja sunt implementate total sau parțial. On other agreements, we have been talking about the full implementation, particularly license plates, full restitution of the farms, interconnection of telecommunication and others. În alte domenii despre acorduri vorbim despre implementarea pe deplin a acestora. Aici mă refer la plățile de înmatriculare, de restituire de plină a terenurilor agricole și interconectare telefonică și alte. Of course, there are other important points like security that has been the topic has been touched upon in my talks. Desigur, sunt și alte aspecte importante, precum securitatea, despre care una din temele care au fost atinse în cadrul negocierilor, în cadrul discuțiilor. We talked about the freedom of circulation. I saw with my eyes what is the situation in the bridge while going to Tiraspol and back. Am vorbit despre liberă circulație și am văzut cu ochii mei în drumul meu spre Tiraspol podul acela de la Grubecului. We talk the points made by the ones and by the others in Tiraspol and in Chișinău. Am discutat și despre aspectele menționate de părțile de la Chișinău și la Tiraspol. And I think I saw with my eyes that things have been done. This is why the credibility of all my interlocutors to me is very high. Și eu am văzut cu ochii mei că lucrurile chiar se fac și se implementează, deci credibilitatea părților pentru mine este destul de înaltă. And this is the reason why yesterday I said, and I confirm today, I'm ready to convene a 5+2 meeting already in the month of May, provided that results are achieved in the next few weeks, and of course, in light of what I've seen with my eyes, results, unity of purposes, and of course, credibility of the interlocutor. This is why I said it is possible, it is feasible, it is within the reach to have a 5+2 meeting. De aceea, ieri am spus și acum pot să confirm că sunt gata să convoc ședința formatului 5+2 deja în luna mai, dacă rezultatele într-adevăr sunt atinse în următoarele săptămâni și în prisma celor ce am spus, ce am auzit despre poziția unică și unanimă pentru fiecare din părți și credibilitatea celor spuse în discuțiile cu mine. De aceea eu cred că acest lucru este tangibil și poate fi atins în următoarele săptămâni. At the beginning of my visit, I had a meeting with the international partners, and of course, all the international partners have been supporting the action of OSCE and my personal action here, and I will be in touch by telephone calls or by paying a direct visit to Kiev and Moscow to some of those international partners, including, of course, Brussels, and in constant touch through Mike with Vienna, Secretary General of OSCE.
La începutul vizitei am avut și o întâlnire cu partenerii internaționali la proces 5+2. Desigur, ei tot sprijină acțiunile OSCE și mele personal. Eu voi ține legătură prin telefon sau prin vizite. Voi probabil face o vizită la Kiev și la Moscova ca să discut cu partenerii acolo. Desigur, se referă și la partenerii Bruxelles și prin misiunea facem legătură și cu Viena și cu Secretariatul General OSCE. So, in conclusion, I'm confident that 2018 can be an historical year for the Transnistrian settlement process. Deci, ca să conclud, sunt convins și sigur că anul 2018 poate fi unul istoric pentru procesul de reglementare transnistreană. Thank you. Mulțumesc mult. Thank you, Mr. Frattini, and now Ambassador Scanlan will make his statement. Good morning, everyone. As always, it's a pleasure to see you here at the mission. Bună dimineața tuturor. Ca de obicei, îmi pare bine să vă văd pe toți aici la misiune. The only thing I would add to the statements that Mr. Frattini has made, of which I fully concur with, are two things. Vreau doar să adaug două lucruri la cele spuse de domnul Frattini. Cu cele spuse eu sunt totalmente de acord. The first is, again, I want to applaud and congratulate and thank our fellow mediators and observers, as Mr. Frattini said when he met with them, is their continued commitment, as we have seen for the last couple of years, to speak with one voice about the importance of moving the process forward. Primul este, încă o dată vreau să aplaud și să felicit comediatorii noștri și observatorii la procesul 5+2 pentru acel devotament continuat, să vorbim toți împreună cu o singură voce ca să susținem, sprijinim mișcarea procesului mai departe. And also applaud that common voice and that Mr. Frattini referenced during his visit here, that all our international partners within the 5+2 process strongly believe that the decisions are to be made here. It is for Chișinău and Tiraspol to move this process forward, and we as partners are here to help them facilitate that movement, and that movement we are actually seeing, as has just been said. Și vreau să aplaud și, cum am spus, despre vocea comună, ceea ce a reiterat și domnul Frattini, despre vocea comună de la toți partenerii ai formatului 5+2, a faptului, susținerea lor, din partea lor, a faptului că deciziile trebuie luate și sunt luate aici, la Chișinău și Tiraspol, ca să avanseze procesul mai departe. Noi, în calitate de parteneri, suntem gata să facilităm acest proces și să ajutăm părțile în această mișcare. And since that is the focus, the decisions made here, it has been so impressive, as I've mentioned since last November, that we have not only seen the incredible commitment of the technical working groups and the chief negotiators, but as is reflected during Mr. Frattini's visit, the personal engagement of the leadership at the highest level to be sure that progress is achieved, because this is to the benefit of the people on both sides of the river and to creating a future that is good for everyone. Acest focus pus pe anume deciziile, concentrarea aceasta pe deciziile care se fac aici se referă și la acele rezultate impresionante din noiembrie și rezultatele a grupurilor tehnice, a grupurilor de lucru și a reprezentanților politici, dar mai ales aici, în cazul vizitei domnului Frattini, prin implicarea personală a conducerii de vârf, de top, din partea liderilor, ca acest progres să fie continuat și mișcarea să fie una de avansare spre beneficiul oamenilor și spre beneficiul viitorul cu acest proces. So again, thank you for coming here today. It's always a pleasure to see the press. Încă o dată vă mulțumesc pentru că ați venit. Întotdeauna este plăcut să văd reprezentanții presei. Thank you, Ambassador, and now we are ready to take your questions. As I mentioned before, they will take 4 questions, and before making a question, please introduce yourself. Acum suntem gata pentru întrebările. 4 întrebări. Înainte de a da întrebare, vă rugăm să vă prezentați și să prezentați și instituția mea. Domnule Frattini, cum comentați dumneavoastră intenția autorităților
unconstitutional authorities in Tiraspol to produce bitcoins, the cryptocurrency in the Transnistrian region. That's one of the news there. I didn't know about the story of production of Bitcoin in Tiraspol. De această istorie de producerea bitcoinilor, a criptovalutei la Tiraspol, eu nu știu multe. I want to tell you that everywhere in international community have been raising serious doubts about that kind of financial instruments. Eu pot spun că peste tot în comunitatea națională sunt dubii serioase în privința acestui instrument. And in the financial international institution there are ongoing discussions about how to take and how to regulate Bitcoin phenomena. Și în instituțiile financiare internaționale acum se duc chiar discuții cum să fie regulat acest fenomen al Bitcoin. So it's absolutely premature to draw some kind of conclusions about Tiraspol intention to create Bitcoin, frankly speaking. Sincer vorbind, ar fi acum absolut prematur să vorbim în serios despre even the biggest international financial networks have so far no clear ideas on how to regulate that kind of instrument. Chiar și rețele mari internaționale nu au acum un set clar de reguli cum să fie regulate aceste relații și aceste procese. I don't think it will be changing the life of people. Much better to focus on what OSCE is doing now, for my part. Eu nu cred că acest lucru va schimba esențial viața oamenilor și ar fi mai benefic probabil să ne concentrăm asupra celor ce face OSCE din partea mea, probabil. But if I can add something, if I may. What's very important question that you touched upon is the issue of banking, financing, etc. And in that respect, as you heard here in our office when there was a signing of the agreement on phytosanitary, this announcement was made by the two chief negotiators that a subgroup on banking has now been created. Eu vreau să adaug că aceasta este o întrebare de care ați atins, este importantă în contextul băncilor și finanțelor și în acest context pot să mai spun o dată că probabil ați auzit că tot aici, în sediul misiunii OSCE, când a avut loc semnarea protocolului de conlucrare în domeniul fitosanitar, au anunțat însăși reprezentanții politici de crearea subgrupului și activizarea subgrupului pe problemele bancare între părți. And I think that though we are talking about the priority of 8 and the 8 to be fulfilled, what is very heartening to us is that they are already talking about going beyond those issues to address other things that must be addressed. And the good news is both sides acknowledge there are other issues that must be addressed. Deși acum vorbim despre prioritățile pachetului 9 puncte, ne încurajează faptul că deja părțile discută de ceva dincolo de acest pachet, deci ceva ce ei confirmă și sunt de acord că necesită o atenție. And I think that openness to expand the discussion is a reflection of the success they've had to date, and as Mr. Frattini said, the increasing trust that is being built between the sides. So that also gives us optimism that the sides themselves are even looking further down the road, things that must be addressed. Și această deschidere să fie extinsă colaborarea cu grupurilor de lucru este o reflectare a celor succese care deja au fost atinse și creșterea încrederilor între părți care deja, ceea ce ne dă optimism, faptul că părțile deja se uită în viitor după acest pachet de 8 puncte. Dar există motive de integrare? Are there any motive for Chișinău or for the region? Is there a concern for the whole region? What? Yes. În condițiile în care se va face o valută Conditions if there will be a currency that can't be controlled by
anyone that could favor the money laundering, corruption? Well, I repeat, as also Mike just said, we talked yesterday about how to talk about a banking system and a connection between banks. And of course, this group on banking is working already now. Eu repet, cum a spus și Mike, ieri, în cadrul discuțiilor, am abordat și această problemă, cum să fie această conlucrare între bănci, între organizațiile financiare și, desigur, acest grup sunt idei care deja se discută within this kind of discussion on banking system, there will be sooner or later need to address the fulfillment of Basel III agreement and treaty concerning the banking system at international level. În asemenea discuții între bănci, mai devreme sau mai târziu va apărea necesitatea de conformare la cerințele Basel III pentru toate bănci și anume prin această prismă trebuie abordată această problemă. So an initiative that, frankly speaking, the chief negotiator or the leader of Transnistria didn't mention yesterday in our talks, like creating a Bitcoin, it seems to me really an issue to be addressed in a later stage, because now it's completely irrelevant and never touched upon in this framework of cooperation. Acest lucru despre nu a fost menit de reprezentant politic sau liderul transnistrean, anume criptovalutele, dar ne pare că ceva la moment mai puțin relevant, anume în discuțiile. But I repeat, if even the global players like China or Russia or India are facing difficult times and doubts about the functioning of Bitcoin, how can we imagine to create another system outside a framework of negotiation, a framework of Basel III, a framework of discussion in the group of banking? It seems to me really premature. Deci, încă o dată pot să repet că îmi pare prematur în condițiile în care jucătorii globali, precum Rusia, China, India, au dubii mari în privința acestui instrument criptovalută. Acum ar fi ceva dincolo de lucru al grupurilor pe domeniul bancar. But anyway, those that are working in the group that Mike just mentioned will be addressing in technical details this element, this issue, of course. Dar, desigur, la un moment dat, if raised. Dacă această întrebare va apărea în grupurile de lucru, specialiștii tehnici din aceste grupuri vor fi gata să abordeze această întrebare. Информационное новости предоставили, Transnistrian news. Вот исполнение достигнутых в ноябре прошлого года договоренностей of the agreements reached last year. Некоторые силы в Кишиневе называют forces in Chisinau call them concessions to Tehran. What's your opinion? Is it indeed a concession, or it's something that negotiation process requires? Those are trust-building measures. They are what is normally to do in a negotiation. And of course, in all my talks, I listen to my interlocutors talking about what is good, what is our common interest, what is result positive for our people. На самом деле это меры по укреплению доверия, и это нормально, то, что происходит в переговорах. И во всех своих переговорах я слушаю своих собеседников о том, что хорошо, что будет позитивно для них, какие решения. Each side uses maybe a different definition. From my side, what I'm giving you, I can consider a concession, but what is important, that I trust you and you trust me. Building mutual trust is what is important, what makes credible the whole of the negotiation, and even more important are results. И каждая сторона может использовать разные определения.
когда вы что-то отдаете другой стране, да, кто-то может называть это уступками. На самом деле это все способствует укреплению доверия, и это делает возможным ведение переговоров и в конечном итоге возможным достижение результата. Please. I'm scientific researcher at the Institute of Legal and Political Research. This year is of Italian chairmanship of the Organization for Security and Cooperation in Europe. And my question is how Italian chairmanship will see this problem, transnistria problem in future. We notice that this year will be a historical year. Please. Yeah. Italian OSCE presidency has put very high in its agenda Transnistria Moldova settlement process. You understand? Okay, but for the others, maybe? Okay, and in both languages. Președinția italiană acordă o prioritate sporită procesului de reglementare între Transnistria și Moldova. And Italy did so because we believe that this settlement process could be, and I'm confident will be, probably the unique example where, despite this chaotic world of today, we can get practical and concrete results because there is goodwill from all sides. Și Italia face acest lucru deoarece crede că acest proces poate fi un exemplu al unui proces unde, în ciuda unei lumi caotice în care trăim, pot fi atinse rezultate practice și concrete din cauza bunei voințe a părților. Итальянское председательство дает высокий приоритет процессу партнерского регулирования. И это делается в том числе потому, что на фоне сегодняшнего хаотичного мира партнерское регулирование может служить позитивным примером, когда есть политическая воля для достижения конкретных практических результатов. As Ambassador Scanlan and I just said, it is a settlement process where all the international partners are sitting together and agree on importance of reaching concrete results. And you know perfectly that among those international partners, there are partners that are in difficult situation in other theaters of crisis. Cum a spus domnul Scanlan și eu am spus acest lucru, că acest proces de reglementare este diferit din cauza că toți partenerii la acest proces stau împreună la o masă și sunt de acord, ei toți sunt de acord că trebuie să fie eforturi spre atingerea unor rezultate comune. Dar știți foarte bine, probabil că acești parteneri se află în situații dificile în alte teatre de criză, să zicem. Never. Oh yes. И как я сказала, как отметил господин Сканлан, в этом отличие ситуации здесь в том, что в этом процессе урегулирования все международные партнеры едины в стремлении добиваться практических результатов. Хотя вы знаете, наверное, что некоторые из них находятся в довольно сложной ситуации в других сферах. And this is one of the reasons that makes me confident to get historical results. Și aceasta este una din cauzele care mă fac sigur și convins că pot fi atinse rezultate istorice. Это одна из причин, почему я уверен в том, что могут быть достигнуты исторические результаты. Are we taking the questions? Yeah, sure. Yeah, 10 minutes. Yes, okay. Радио 1, Юрий Соловьев. Вы говорили, что вы собираетесь провести заседание в формате партнерства в мае. Вот это заседание, его проведение будет ли зависеть от того, договорятся ли эксперты по автомобильным номерам, или все-таки это имеет the 5+2 meeting will be convened only if there will be on the table concrete results, not just
meeting for meeting. Встреча в формате 5+2 будет создана только если на столе переговоров будут конкретные результаты. Это не будет встреча ради встречи. But since yesterday I got very reassuring messages in Tiraspol and in Chisinau, including on license plates, I said yesterday, and I confirm, there is a concrete possibility to convene a meeting already in the month of May. Но поскольку и в Кишиневе, и в Тирасполе я получил очень серьезные заверения в том, что возможно достижение, в том числе и в вопросе по номерным знакам, я считаю, что возможно будет созвать встречу в формате 5+2 уже в мае. And let me just add that in all our meetings, the discussion in particular about the issue you raised about creating a mechanism to allow vehicles from Transnistria to partake in international traffic, the talk was in the next 2 or 3 weeks. Yeah. That this issue is something that can be resolved in the next 2 to 3 weeks. Yeah. И я хочу добавить, что на всех наших встречах, когда обсуждалась возможность участия приднестровских транспортных средств в международном движении, речь шла о том, что прогресс может быть достигнут уже в течение 2-3 недель ближайших. And I think what's very promising sign is that this Friday has already been called for a meeting of the 2 chief negotiators with their technical experts. Yeah. So it's not just words we're hearing, it's immediately being turned into action. And again, this is why I share Mr. Frattini's optimism that we will have what is necessary, that the sides are committed to doing what is necessary for their own interests, which will then allow the Italian chairmanship to convene a 5+2 with the international partners so we all can bring the spotlight on the success that continues to happen in the settlement process. And both sides should feel very proud in terms of what they've achieved. Я думаю, что очень обещающий знак то, что уже в эту пятницу будет создана встреча в формате 1+1 совместно с техническими экспертами, которые будут обсуждать этот вопрос. И это говорит о том, что это не просто слова, а конкретные действия предпринимаются. И поэтому я разделяю оптимизм господина Фраттини. Я считаю, что будут необходимые предпосылки для созыва встречи в формате 5+2, и что сами стороны заинтересованы в этом, и они прилагают конкретные усилия, чтобы эта встреча состоялась, и чтобы можно было продемонстрировать те успехи, которые были достигнуты сторонами. Another one question, yes. Why not? Никита Кондратов, первый Приднестровский телеканал. Сейчас большая дискуссия ведется о миротворческой миссии России на берегах Днестра. Кишинев говорят о документировании и требуют вывода российских миротворцев. Как вы это прокомментируете? Do you comment on this? What can you say about this statement? Well, we talked about the issue of peacekeepers, and I said both in Chisinau and in Tiraspol that peacekeepers group have to continue to do their work because they contribute to peace and to stability. Other completely different thing is the removal of ammunition. This is completely different story. We talked about that with the Transnistrian leader. Maybe we have different points of view, but I reaffirm that that's OSCE opinion. 2 different points, 2 different issues. Мы говорили о вопросе миротворцев, и я отметил и в Кишиневе, и в Тирасполе, что миротворческая операция, что группа миротворцев, она будет продолжать действовать, потому что она обеспечивает мир и стабильность здесь. Но совершенно другой вопрос – это вывоз боеприпасов. И я этот вопрос поднимал также на встрече с приднестровским лидером. Может быть, у нас разные мнения, но такова позиция области. Okay. And let me just add one point about the peacekeepers. I think, as also was mentioned in all the meetings and in your previous discussions,
And as in your interview, and in Radio for Europe, if you don't have all your answers here, I would encourage you to go to Radio for Europe and read his interview, which is in both English, Romanian, and Russian, is that the peacekeepers are doing the very important job of security, but also incumbent upon them is to ensure the freedom of movement. And this is something that we hope to see this year. Но я хочу добавить один момент к вопросу о миротворцах. Господин Фраттини отмечал на всех своих встречах, во всех дискуссиях. Я вас отсылаю к его интервью «Радио Свободная Европа». Оно есть на 3 языках. То есть, если какие-то ответы вы не получите здесь, то вы можете прочитать их в этом интервью. И говорилось о том, что миротворцы выполняют очень важную функцию по поддержанию безопасности. Но еще одна функция, которая возложена на них, это обеспечение свободы передвижения. And with the bridge, there's a great opportunity that's been opened to ensure the free flow of people and goods across that bridge. That is in everyone's interest. And that is also something that has foreign partners like the EU more interested in contributing financially to doing something that helps achieve this objective. И это касается открытия моста. Это открывает возможность свободного передвижения и людей, и товаров. И международное сообщество, и ОБСЕ готово внести свою финансовую поддержку для обеспечения этой свободы передвижения. Okay. The last thing I would say is that, as we all know, freedom of movement is one of the 8 issues that the sides have agreed on. Exactly. So this is a common agreed understanding. It is nothing that is being imposed from or said that has to happen from outside. Yes. The sides themselves have made it one of their 8 priorities, and these are the 8 priorities that Mr. Frattini heard in the last couple of days from both sides at the highest level, that they intend to not only reach agreement on them, but to implement them. And thus, I think we both have strong optimism that we are, as Mr. Frattini said, at a historic moment in the settlement process. И последний вопрос. Свобода передвижения входит в перечень тех 8 пунктов, которые сами стороны согласовали. То есть это не то, что было навязано им как-то со стороны. Сами стороны определили этих 8 приоритетов. И они на всех, и они также подтвердили господину Фраттини, что они не только собираются достичь соглашения по всем этим 8 пунктам, но и реализовать эти соглашения. И это то, что внушает нам оптимизм, что мы можем добиться каких-то исторических достижений. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Хотела сказать, что где-то через час будет опубликован официальный пресс-релиз председательства итальянского по итогам визита вечером на сайте ОСЦЕ. Спасибо.